Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea de iubire, bani și sănătate pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. În același timp vă invit să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această lună în ceea ce privește aceste arii despre care vom vorbi. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, să vedem care este atmosfera, să zicem așa, în această nouă lună în care vom intra și scoatem 3 mesaje din acest minunat oracol special pentru voi, berbecii care au o relație, să vedem care sunt cele mai importante mesaje pentru luna octombrie în ceea ce privește iubirea, bineînțeles. Primul mesaj, manipulare, wow! Începem în forță aici la voi. Ok, manipularea poate fi inclusiv a ta, adică tu ești propriul tău dușman, mintea ta, așa, nu știu, intră într-o buclă de obsesie, atenție, aici e diavolul, da? Manipulare, aici avem manipulare, dar avem arcanul 15, da? Diavolul. În ce labirint mental intri în ceea ce privește relația ta sau partenerul de viață, vom vedea. Dă drumul, interesant, dă drumul. Vezi tu, diavolul vine și cu control. Atenție la cei care vă regăsiți în acest aspect, poate aveți nevoia sau simțiți nevoia sau, cu toții ne dorim să nu ne pierdem controlul, nu știu, și încercăm să, nu neapărat să manipulăm, dar intrăm în acea buclă mentală despre care vorbeam și aici ți se spune, dă drumul acelui aspect de la, acelui aspect din tine, da? Și invidie. Măi, ce interesant aici la voi. La capătul cărților avem introspecție. Poate că, atenție, pentru unii dintre voi e posibil aici cu mesajul ăsta de invidie, că eu nu simt că e vorba despre o invidie, nu știu, de la tine către partenerul de viață sau către alte cupluri ar putea să fie. Nici nu simt neapărat foarte tare invidie din exterior către relația ta. Poate fi, dar vom vedea ce vor să ne spună cărțile de tarot. În principiu, aș spune că acest mesaj de invidie ne vorbește despre după cum am zis, acel control în a nu renunța la un aspect din tine care te face să ai o anume ranchiună pe dinăuntru în ceea ce privește relația asta sau partenerul de viață. Pentru că la capătul cărților avem introspecție. Aici e vorba despre tine. Tu trebuie să începi să faci cu adevărat o introspecție interioară înăuntrul tău și să vezi de ce nu vrei să dai drumul anumitei stări de control sau nevoi de control care de fapt îți alimentează acea ranchiună despre care vorbeam mai devreme. Pentru unii dintre voi poate fi din cauza unor frici cu diavolul aici, poate fi orice. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de tarot. Foarte interesant. Aici e nevoie să dai drumul unei stări sau unui lucru care te face să fii foarte, îți provoacă pe dinăuntru o stare negativă aici, cu invidia și cu diavolul. Rege de spade, prima carte, turnul. E momentul să vezi un aspect aici. Și 6 de bâte. Atenție, pentru unii dintre voi e posibil să fie vorba despre un orgoliu foarte mare. Tu nu vrei să dai drumul unei situații, cu toate că o conștientizezi foarte bine. Nu e vorba de ruptura unei relații, atenție mare aici. Pentru unii dintre voi e vorba despre un orgoliu foarte mare care nu vă lasă să vedeți un anume aspect pe care voi deja îl cunoașteți în legătură cu relația voastră.
Poate ești prea defensiv, poate ești prea, nu știu, așa, nu-ți convine nimic din ce ți se spune, din ce îți spune, de exemplu, partenerul de viață. Îți cade rău la stomac, așa îmi vine să zic. Nu încasezi bine anumite adevăruri care ți se spun. Și aici este probabil din cauza orgoliului sau a ego-ului, da? Și de aia pe tine te costă foarte mult să recunoști anumite aspecte din tine. Cavaler de bâte, diavolul a apărut din nou, deci aici e cu skepsis la voi. Și rege de monede. Poate că în această lună octombrie relația ta este pusă la probă. Dar nu aș spune că e relația ta, tu ești pus la probă sau unul dintre voi, pentru că, atenție, când vorbim despre cupluri, poate fi viceversa, se poate citi viceversa cărțile, da? Aici, unul dintre voi este pus la probă în această lună pentru a-i se arăta că trebuie să renunțe la un anume comportament, că este un comportament egoist sau egoic sau foarte orgolios. Poate fi vorba aici despre scene de gelozie, nu știu, manipulări, control de genul ăsta, da? Gelozie, obsesie, Doamne, am așa un fix în mintea mea și îmi fac rău și mie, fac rău și relației și așa mai departe. Eu văd aici că ai de-a face cu poate o zodie de pământ, Capricorn, aș spune aici pentru unii dintre voi, dar poate fi și Fecioară, poate fi și Taur, nu are importanță zodia în special. Ideea este că tu ai de-a face cu o persoană stabilă din punct de vedere al familiei, e familistă această persoană, da? Doar că poate materialistă, poate este foarte mult taxată pe partea materială. Fuge mult după bani sau sunt foarte importanți banii pentru această persoană. Acum, ceva trebuie să dispară din dinamica relației voastre, din comportamentul vostru sau din comportamentul celuilalt. Trebuie văzut aici. Este o lună a introspecției, introspecție interioară, introspecție a relației și să vedem ce Dumnezeu avem toxic între noi, care trebuie rezolvat cu atitudinea regelui de spade, nu în defensivă. Fiecare să-și apere cumva partea lui de adevăr, ci pur și simplu să se pună cărțile pe masă, să se reveleze ca să putem să avem un succes, să putem repara, rezolva problemele pe care le avem. Problemele pot fi de natură toxică sau obsesivă într-un fel sau altul, da? Impulsul trebuie ținut cumva așa, aici e pe dreptate, da? Deci nu în defensivă, după cum am zis, ci pe dreptate. Dom'le, dacă e drept, e drept, da? Hai să recunoaștem, da? Să recunoaștem fiecare dintre noi, cum mai zic eu câteodată, bubele care le avem în cap, pentru că toți avem, le avem pe ale noastre, nimeni nu e perfect și nici nu cred că ar fi foarte interesantă perfecțiunea, pentru că plictisește. Ideea este aici că este o chestiune de foarte mult impuls, îmi vine să spun. La nervi între voi se spun foarte multe lucruri și asta poate face foarte mult rău în relație, da? Îi poate face rău celuilalt, îți face rău ție. Impulsul este toxic, îmi vine să spun. 3 de spade. Soarele, da. Și magicianul, dragii mei, aveți un potențial imens să renașteți această relație, cu toate că aici, da, într-adevăr, s-au petrecut multe lucruri, s-au spus multe lucruri, s-a făcut mult rău. Gura mie vine să spun că aici a stricat mult în această relație. La capătul cărților avem îndrăgostiții. Îndrăgostiții ne vorbesc despre alegeri în dragoste, dar în același timp ne arată și o conexiune probabil destul de puternică între voi.
Indiferent ce s-a întâmplat între voi, indiferent cât de greu a fost, cât de toxic a fost, cât de, nu știu, egoiști v-ați purtat unul cu celălalt sau, nu știu, impulsiv, s-au spus multe lucruri. Poate pentru unii dintre voi au existat și alte tentații, aici, nu știu, triunghiuri amoroase, alte lucruri de-astea grele, mă refer. Este o lună a probei, dar nu a probei negative în care să se rupă o relație, ci a probei definitive de a renova și a începe de la zero cumva, da, această relație. Sunt foarte multe lucruri care se pot vindeca între voi, atâta timp cât nu porniți discuțiile dintre voi cu defensivă. Atâta timp cât nu se pornesc discuțiile cu critică, ci cu a ne înțelege între noi. Să recunoaștem fiecare dintre noi cu ce am greșit și să reparăm, să nu mai repetăm. Da? Deci aici e vorba despre asta. Aș spune să nu încercați. Nu este o lună benefică în care să se încerce manipulare emoțională sau alte tertipuri de genul ăsta pentru a ajunge unde vă doriți. Pentru că cu diavolul în mijlocul etalării mi-arată un anume interes, probabil pentru un alt grup de berbeci care au o relație, un interes poate fi material. Unii dintre voi poate rămâneți în această relație doar din interes material și nu este cazul să încercați să manipulați și să, nu știu, să-l mințiți pe celălalt sau să vă mințiți singuri, da? Este o lună a probei către a vindeca. Multe adevăruri trebuie spuse, multe lucruri trebuie scoase la suprafață pentru a revela, Doamne, stai puțin că noi ne iubim, încă mai avem o conexiune sau cel puțin între noi a existat întotdeauna o conexiune. Hai să comunicăm, soarele este comunicare, dar comunicare din punct de vedere, hai să zicem, amiabilă, da? Nu aici cu impuls, nu cu trântit sau dat cu pumnul în masă, nu cu făcut rău, da? Deci nu pe partea aia, ci pe parte putem să facem din nou rai și să avem oportunitatea să ne vindecăm și să ne împăcăm și să ne reconstruim relația, să fim din nou fericiți. De ce să nu o facem? Da? De ce să ne uităm doar în trecut, doar la rănile care au fost, doar la ce ne-am spus unul altuia? De ce să mai încercăm să ne păcălim? Hai să spunem odată pentru totdeauna ce avem de spus fiecare dintre noi pentru a ne elibera, a ne da voie să ne eliberăm și să dăm drumul tuturor acelor lucruri cu care ne-am făcut atât de mult rău aici cu diavolul ăsta, cu treiul de spade, da? Deci aici este vorba despre o relație greoaie. Pentru unii dintre voi n-are cum să fie pentru toată lumea, care are nevoie să-și vindece acele răni ale trecutului, care au legătură și cu acest impuls și cu acel egoism sau orgoliu și așa mai departe. Da? Pace și liniște îmi vine să spun că e momentul de trecut peste toate acele furtuni sau toate acele lucruri care, comportamente destructive aici, da? Pot fi comportamente destructive, vorbe destructive. E momentul să începeți să vedeți aceste aspecte și să le educați, îmi vine să spun. Nu știu de ce îmi vine să spun asta. Reeducați-vă ca să puteți să ajungeți din nou să fiți ok, să fiți fericiți. Dar aș spune că e momentul să începeți cu voi înșivă. Fiecare dintre acești doi parteneri trebuie să-și facă propria introspecție a comportamentului, că este critic, că este, nu știu, într-un fel sau altul destructiv, după cum am zis, toxic. E moment de introspecție
și de dreptate. Domne, dacă vrem să rezolvăm, trebuie să rezolvăm cu capul pe umeri, nu ne mai aruncăm cuvinte aiurea. Dacă trebuie să facem o alegere că nu se mai poate și nu se mai poate, ne eliberăm pur și simplu și fiecare începe un nou ciclu aici, da? Cu magicianul numărul 1 începem fiecare pe drumul lui, dar ideea este, hai să ne eliberăm din chinuri. Chinurile iadului pentru unii dintre voi nu a fost ușoară această relație sau nu a fost ușoară ultima perioadă, depinde, nu e o etalare personală, nu pot să spun dacă aici într-adevăr vor fi sau nu despărțiri, fiecare știe ce s-a întâmplat în relația lui. Ok, s-a întors aici. Wow, foarte interesant. De la Îngerii Iubirii avem un mesaj pentru voi care spune că merită să așteptați. E ca și cum nu luați nicio decizie, pentru că aici avem conotație de decizie pentru unii dintre voi. Nu luați nicio decizie, merită să așteptați o perioadă. Și spune că sincronia divină acționează în viața ta amoroasă. Probabil că ceva s-a întâmplat, este o probă, de-aia simt aici luna octombrie pentru berbecii care au o relație. Este o lună a probelor din punct de vedere emoțional sau din punct de vedere al relației lor, doar pentru cei care știți că ați avut o relație unde s-au spus cuvinte grele și s-a suferit foarte mult, da? Codependență. Diavolul poate fi codependență, da. Poate fi atașament emoțional foarte mare. Nici nu ne despărțim, dar nici nu suntem bine împreună aici. E o mare problemă, trebuie discutat tot ce are de văzut cu cât de mult ne-am legat unul pe celălalt, am devenit dependenți unul de celălalt, cu toate că ne facem foarte mult rău. E momentul să începeți să vedeți, să observați anumite lucruri, să vă treziți și turnul și soarele ne arată că trebuie să se reveleze anumite aspecte în această perioadă pentru a putea începe un nou ciclu. Aici se începe un nou ciclu pentru unii dintre voi. Dependențele vă afectează viața de cuplu, viața amoroasă. Aici ideea este că poate unii dintre voi, dacă vorbim aici despre codependențe private, să zicem așa, da? Unul dintre cei doi are o dependență, că e la păcănele, că e la alcool, că e droguri, că nu știu, habar n-am, ceva e toxic aici. Inclusiv mintea noastră este toxică, repet acest aspect. Dependența sau, da, dependența de a gândi negativ, de a vedea doar rău în celălalt și a nu vedea nimic bun, poate fi și asta. Atenție mare la ce vă spuneți. Aici l-avem pe Mercur în cartea Gemenilor, da? În cartea îndrăgostiților. Mercur în mintea noastră, dacă este toxică gândirea noastră, Mercur ne face să ne spunem o poveste negativă despre relația noastră și nu este cazul, da? Aici e vorba despre dă drumul acelor acelei mentalități negative față de relația ta sau față de partenerul de viață. Flirt, probabil că n-ar strica să fii mai dulce, îmi vine să zic. Sau cel puțin, cel care știți dintre voi doi că ați fost mai agresivi verbal aici. Atenție mare! Puneți mai mult dulce în această relație și nu atât de mult acru, îmi vine să zic. Da, o lună a probelor, dar a probelor benefice, îmi vine mie să spun, pentru cei care, într-adevăr, vor să se elibereze, vor să se împace, vor să reconstruiască această relație, în ciuda tuturor acelor evenimente care au făcut foarte mult rău. Da, dragii mei, osul la treabă, cum zic eu, că se poate, dacă, bineînțeles, știți că aveți cu cine, repet, ca întotdeauna insist pe această temă, pentru că nu putem nici să rămânem într-o relație toxică cu cineva care, nu știu, nu se mai poate și nu se mai poate, domne, pentru că am tot încercat. Trebuie să avem, hai să spunem așa, o coerență mentală, da? Nu se pot lua mesajele din tarot așa, fără să le trecem prin filtrul rațiunii noastre.
Da, cam asta e, dragii mei berbeci, voi cei care aveți o relație. Hai să trecem la cei singuri. Frumoșii mei burlaci, sau separați, sau divorțați, sau cum oți fi, dacă sunteți singuri în această perioadă. Aceasta este etalarea pentru voi. Hai să vedem. Primele 3 mesaje pentru luna octombrie, care, bineînțeles, aibă legătură cu partea emoțională, sentimentală. Primul mesaj. Reconsideră. E momentul să te întorci în timp și să reconsideri ceva. Să să regândești o situație, un comportament, nu știu, ceva. Vom vedea ce trebuie să reconsideri. A fi fluid aici. Ți se spune să înveți să fii mai, nu superficial, ci mai curgător, mai maleabil, da? Atenție, reconsideră această parte. Poate pentru unii dintre voi aceste mesaje vor să ne spună că ești prea rigid și fiind foarte rigid, e momentul să începi să înveți să devii mai maleabil. Interesant. Flexibilitate, poftim. Deci aici, dragi berbeci, voi cei singuri, e luna în care trebuie să practicați flexibilitatea și maleabilitatea, adaptabilitatea. La adaptabilitatea din punct de vedere emoțional, pentru că aici vorbim despre iubire, ca să ne înțelegem, da? Deci dacă tu până acum ai considerat așa, nu știu, că aici ți se spune să reconsideri, ai considerat toate femeile sunt curve, îmi cer scuze de limbajul meu, dar sau materialiste, că se mai spune și asta despre femei. Toți bărbații sunt niște nemernici, ca să nu zic alt cuvânt. Sau vor doar, nu știu, sex, nu vor o relație. Atenție, reconsideră-ți povestea pe care ți-o spui în mintea ta și flexibilizează-te în a nu mai critica din start când cunoști pe cineva. Dă-ți voie ca acel început, primul contact pe care îl ai cu o persoană, să fie unul fluid, să fie unul în care lasă-te, Domne, să vezi ce are persoana aia bună în ea. Nu te mai duce doar cu primul impuls în a spune, e la fel ca ăla pe care, nu știu, așa, e materialistă și asta, sau e parașută și așa mai departe. Nu, da? Schimbă chipul aici. Ia uite, schimbă chipul, berbecule. Aici e vorba despre a te recalibra mental, îmi vine să spun, a-ți schimba acele idei fixiste cu care, probabil, ai rămas. Bineînțeles că rămânem cu aceste chestii cu aceste fixisme mentale din alte relații eșuate pe care le-am avut cu persoane nepotrivite. Dar asta nu înseamnă că toți sunt nepotriviți. Există persoane minunate pe această planetă. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi. Foarte interesant aici. Berbecule, tu nu ești un semn fix. Tu poți foarte bine să te adaptezi și să te readaptezi. Din punct de vedere mental, aici nu e vorba să te adaptezi la o altă persoană, da? Nu trebuie să curgi cu acea persoană pentru că acea persoană e într-un fel anume, nu. Tu trebuie să-ți readaptezi, să reconsideri ce-ți spune mintea ta despre un posibil partener de viață. Pași de cupe, temperanța, 2 de cupe, e pe cale să intre cineva în viața ta. Dacă nu există nimeni în viața ta sau nu îți face nimeni cu ochiul sau nu știu, nu ai tu o atracție față de cineva, o persoană va intra în viața ta. E posibil să fie un săgetător, aici avem cartea săgetătorului, sau pur și simplu să fie o persoană care te atrage din punct de vedere spiritual. Este o conexiune profundă care
o vei simți din start, îmi vine să spun. În momentul în care cunoști persoana asta sau dacă deja ai cunoscut-o, simți o anume atracție, dar este pe parte spirituală, ca și cum sunteți într-adevăr suflete gemene, dar suflete spirituale, îmi vine să zic. Nu știu de ce semn să spun acest aspect. Este o persoană care poate aduce foarte mult echilibru în planul tău emoțional sau, în sfârșit, să fie persoana potrivită pentru tine, da? 6 de spade lasă trecutul ăla, deci aici e vorba despre asta. Nu știu ce s-a întâmplat în trecutul tău în alte relații, nu are importanță. Nu vei uita niciodată acele evenimente, pentru că nu avem cum să uităm, dragii mei. Aici avem spade. Spadele reprezintă mintea noastră. Cu cât mai mult ne alimentăm din acele gânduri pe care noi le-am, hai să le spunem așa, le-am fixat într-un fel sau altul în inconștientul nostru, cum am zis mai devreme, toate femeile sunt, toți bărbații sunt, cu atât mai mult ne costă să ajungem să ne liniștim ca să putem să ne dăm voie să cunoaștem pe cineva care ar putea foarte bine să fie sufletul pe care tu probabil l-ai tot căutat și nu l-ai văzut sau nu a fost momentul să-l întâlnești până când tu nu te liniștești. Aici e vorba despre asta. De aia ni se spune să reconsideri o anume gândire așa foarte negativă. 6 de monede, următoarea carte, foarte interesant, și împăratul. Vezi că aici e posibil ca tu să o ții cumva pe ta, doar pentru ca să-ți întărești într-un fel sau altul convingerea singur, da? E ca și cum nu e, domne, toți sunt la fel aici, așa, asta e dreptatea, asta e adevărul, adevărul ăsta e, da? Ca așa zice mulți. Băi, adevărul ăsta e, mă, nimeni, mă, nu mai e cu capul pe umeri, da? Îți întărești singur aceste convingeri. Atenție! E moment și pentru voi, e moment de vindecare emoțională, aș spune, această lună, tot o probă, la fel cum am simțit la cei care au o relație, este proba trecerii de la singurătate sau de la, hai să spunem așa, burlăcie, dacă vrei, la o viață de cuplu, dar cum vrei ca acest înger să-ți aducă, da, o persoană pe care din totdeauna ai căutat-o, când tu ești într-o convingere atât de mare că n-are cum, domne, nu mai există oameni serioși pe planeta asta. E momentul să schimbi chipul. Proba este schimbarea chipului pentru voi. Cavaler de cupe, regină de monede și 5 de monede. Acum, dacă tu nu reușești să faci procesul ăsta de schimbare a chipului, eu aici te văd că pierzi trenul, cum ar veni. 5 de monede. Ce credințe ai de pe partea maternă, îmi vine să spun? Pentru că aici avem regina asta de monede, privește acest cavaler de cupe și e ca și cum, lasă, domne, că bărbații ăștia nu vor altceva, domne, decât să te aibă în pat. După ce te au în pat, era să zic o prostie, după ce te au în pat, te părăsesc. Deci aici, atenție mare, poate mama ta spunea lucrurile astea sau poate asta ai văzut sau asta s-a întâmplat, de ce nu, în relațiile pe parte feminină din familia ta. Dar asta nu înseamnă că este povestea ta, da? Pentru că la capătul cărților, ia uite ce minune avem, 7 de cupe, sunt doar iluzii în mintea ta. Iluzii de care nu vrei să te dezberi. Sau minciuni. Nu e minciună, este păcăleala noastră, da? Sunt lucrurile care, din punct de vedere emoțional, ne produc confuzie și întotdeauna atragem persoane care ne decepționează din ce în ce mai mult ca să ne arate că ne-am construit această poveste în mintea noastră. Lucru pe care nu ți este foarte ușor să dai drumul acelui concept
înrădăcinat în mintea ta. Da? Ia uite cât a stresul aici, 10 de bâte. Deci aici e vorba despre ce e corect, domne. Da, nu zice nimeni că n-ai trecut prin relații urâte în care poate ai fost părăsit sau poate tu ai părăsit. Nu are importanță de ce ești singur în momentul de față. Important este de ce te mănânci singur pe dinăuntru sau te macini, ca să zicem așa, cu aceste credințe înrădăcinate, fără să-ți dai seama că ce atragi, bineînțeles, este decepție peste decepție din cauza subconștientului sau gândurilor tale subconștiente care se manifestă în viața ta. Și aici te spun că am senzația că vei pierde trenul dacă nu-ți dai seama că trebuie să reconsideri povestea pe care tu ți-o spui ție despre anumite categorii. Femeile sunt așa, bărbații sunt așa. Reconsideră, ți se spune, învață să îți flexibilizezi ideile și în momentul în care vei vedea că intră o persoană în viața ta, dă-ți voie să se întâmple lucrurile. Da? Aici. Curge cu situația, cu relația, dă-i voie acelei persoane să îți demonstreze, să-ți demonstreze 6 de monede că este o persoană, în afară de faptul că va exista o compatibilitate extraordinară între voi, să-ți demonstreze că nu este persoana care să te părăsească la fel cum ți s-a întâmplat în trecut. Wow! Da, nu mai fi tu atât de ferm convins că ceea ce tu ai cunoscut în trecut, persoanele pe care tu le-ai cunoscut în trecut, le pui pe aceeași balanță și pe aceleași, le cântărești în același fel și zici, da, sunt la fel ca ăia din trecut, da? Nu mai face lucrul ăsta. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte interesant. Uite, au sărit 2 cărți, le luăm. Exprimă-ți iubirea și grijă la stegulețele roșii. Pentru unii dintre voi, stegulețele roșii probabil că sunt în momentul în care îmi vine să spun că este legat aici de acest trecut al tău, care mie îmi lasă impresia că tu în trecut te îndrăgosteai foarte repede. Erai un etern îndrăgostit sau erai un etern îndrăgostit de dragoste, dacă vrei. Un aventurier sau nu neapărat un aventurier ca și cum erai din floare în floare. Da, poate unii dintre voi da, dar aici e vorba despre apariția unei persoane cu care vei simți o conexiune sufletească înaltă, spirituală, ca să ne înțelegem. Dacă înainte relațiile tale erau zbuciumate pentru că intrai într-o relație așa foarte wow, gata, el este, ea este, m-am îndrăgostit, nu știu ce, și după ce trecea focul, pasiunea se termina foarte repede, poate că astea sunt stegulețele roșii despre care ne vorbește acest card. Da. Anumite semnale te avertizează. Încearcă să vezi dacă este sau nu vorba despre această îndrăgosteală foarte rapidă cu care intrai în relație. Exprimă-ți iubirea, lansează-te și fă primul pas. N-aș spune neapărat să faci tu primul pas, ci, bine, dacă ești bărbat, dacă doar, dintotdeauna bărbatul trebuie să facă pasul, să fim serioși. Ideea care este aici? Că dacă apare o persoană în viața ta, și aici ne spune să înveți să curgi cu acea persoană, să-l lași să demonstreze, aici vorbim și de tine, să începi să te flexibilizezi din punct de vedere emoțional și să te deschizi și tu și să oferi, pentru că aici va fi vorba despre reciprocitate aici, în această relație, da? De aia spun că trebuie văzut exact
și când trebuie să faci și tu anumite lucruri, da? Să-ți exprimi iubirea și sau generozitatea în momentul în care vezi ce demonstrează această persoană. Relație karmică, wow! Vă cunoașteți deja sau v-ați cunoscut în altă viață, probabil. Deci aici vorbim despre unii dintre voi care în această perioadă probabil veți întâlni pe cineva cu care aveți o karmă de împărțit, aveți un destin împreună și poate că ar trebui să reconsiderați dacă v-ați spus, nu mai îmi trebuie nimeni, eu prefer să rămân singur decât să mai fiu părăsit, să mai sufăr și așa mai departe, te înșeli, te înșeli. Renunță la aceste gânduri, da? Pentru că vine cineva cu care tu ai semnat cândva un contract karmic și n-ai cum să fugi de persoana asta, indiferent cât de multă viteză ți-ai luat tu. Așadar, deschide-te și reconsideră acel aspect de a zice nu. Foarte tare. Hai să vedem bănuții. Care-i treaba cu bănuții în această perioadă pentru berbeci? Luna octombrie 2024, partea financiară, tot ce ține de partea financiară, da? Fie proiecte, job, investiții, s-a întors cartea forței, voință foarte mare din punct de vedere financiar. Hai să vedem. Regina de spade. Ea taie, ea spânzură în viața ei materială. 2 de spade. Și 4 de cupe. Ce nu-ți convine din punct de vedere financiar? Aici avem o situație pe care tu o analizezi prea mult, îmi vine să spun. Ceva nu avansează în viața ta pentru că încă nu ai luat tu hățurile în care să zici, ok, eu tai și spânzur, dacă eu vreau să fac așa, dar nu mai stau pe gânduri, nu mai amân, nu mai fac nimic. Pentru că aici ai tendința să amâni un proces, da, din punct de vedere financiar, pentru că analizezi și supraanalizezi aici. Ce supraanalizezi se transformă în blocaj. Da? Încearcă să fii mai... E ok să analizezi, dar încearcă în același timp să te lași și aici avem în această fotografie o persoană care este înconjurată de spiriduși, ca să zicem așa. Îmi lasă senzația că trebuie să transmit mesajul pentru unii dintre voi, indiferent cât de complicat se pare sau indiferent cât de mult există un blocaj aici. Dacă nu supraanalizezi și te lași un pic și dus cumva de partea asta spirituală sau încrederea, credința aia, băi, o să fie bine, mă, da, ok, acum în momentul ăsta trec printr-o situație blocantă sau problematică, nu aș spune că e ceva grav, dar hai să-mi pun credința în funcțiune. Dar să nu uit că poate, dacă eu sunt într-un blocaj, este din cauza că eu am tăiat și am spânzurat într-un mod poate greșit. Nu am gândit bine lucrurile. Poate ai luat o decizie în ultima perioadă care nu ai gândit-o foarte bine. Și aici, bineînțeles, se vede că trebuie să-ți asumi, trebuie să accepti. Regina de spade trebuie să accepte. Acceptă că dacă există un blocaj, există pentru că cumva ți l-ai făcut cu mâna ta într-un fel sau altul. Așadar, privește la momentul de față și vezi ce poți să faci mai departe, lăsându-te inspirat de acea credință interioară, îmi vine să zic. Da. Mai departe, roata norocului. Poți schimba circumstanțele.
sau circumstanțele se pot schimba. Justiția. A trebuit să treci prin asta, îmi vine să spun. Și judecata, wow! Nu știu ce se întâmplă pentru unii dintre voi, poate unii dintre voi aveți un proces, dragii mei, cu cineva. V-ați băgat în proces cu cineva cu care era mai bine să stați cu minți. Aici un verdict va avea loc în această perioadă, dacă vorbim despre un proces. Va avea loc un verdict. Poate că aici doiul de spade ne spune că tu stai și aici, lângă 4 de cupe, stai și analizezi și nu vezi câștig de cauză pentru tine. Ce să zic, orice verdict s-ar da, este unul prin care tu vei învăța multe lucruri. Cartea cu numărul 20, judecata, e ca și cum, indiferent de verdict, vei învăța o mare lecție aici. Dar în același timp începi un nou ciclu. Mie vine să spun din punct de vedere mental, adică nu te... E lecția aia dură a vieții în care zicem, băi, acum m-am trezit și eu și m-am dat seama că n-ar fi trebuit să fac ce am făcut. Câteodată, dragii mei, până când nu trecem printr-o provocare de genul ăsta, nu învățăm o lecție. Pentru că ceva poate s-a repetat aici. Poate nu e prima oară când treci prin acest aspect din punct de vedere financiar, pentru că te bagi în ce nu trebuie. Și destinul sau viața, universul, numește cum vrei tu, a zis ok, hai că uite încă o dată, te mai las încă o dată să iei tu decizii de-astea așa, unde tu tai tu spânzuri. Te mai las și de data asta, dar e ultima oară când te mai las. Pentru că aici va trebui într-un fel sau altul să-ți înveți lecția, să plătești anumite consecințe sau nu știu. Ceva aici este vorba despre o justiție divină, eu nu pot să spun altceva. Avem judecată, avem justiție, avem roata norocului. Nu pe destin, pentru că sunt multe persoane care greșesc când spun ce ți-e scris în frunte ți-e pus. Nu e vorba despre asta. E vorba despre de câte ori te-ai băgat în ce nu trebuia din decizie proprie, că tu ești cel care taie și spânzură în viața ta și n-ai gândit lucrurile. Și nu e prima oară când faci ceva de genul ăsta unde tot tu ajungi la un impas și universul zice ok, e momentul să începi să simți pe pielea ta ce consecințele pentru a învăța odată pentru totdeauna să ieși din roata asta. 5 de spade, wow! Da, bine nu o să te simți cu tine, îmi vine să spun. 7 de monede, interesant, și 10 de cupe. Dar insist să spun că indiferent cât de complicată este perioada, dar nu este pentru că vine viața și zice ia de aici berbecule tu, o perioadă grea pentru că așa vreau eu. Nu, aici este vorba în urma unor fapte sau decizii pe care le-ai luat cândva, pe care poate nu le-ai analizat bine. Acum, da, poți să le supraanalizezi cât vrei tu. Răul e deja făcut, îmi vine să zic. Aici e vorba despre, e momentul să accepti, pur și simplu îmi vine să spun, ok, îmi asum consecințele faptelor mele sau deciziilor mele, accept. 5 de spade este cartea, aici nu simt umilință, simt smerenie, ca și cum te vei smeri după această probă. Vei învăța atât de bine lecția încât data viitoare te vei gândi și la ceilalți. Mie aici vine să spun că tu ai luat decizii în trecut
doar dintr-o poziție de eu am dreptul să spun și să fac cum vreau eu. A fost un soi de încăpățânare, un soi de credință de-a ta în care ai zis doar așa trebuie făcute lucrurile. Și destinul și-a spus cuvântul și aici te vei smeri. Următoarele investiții sau, nu știu, următoarele rezultate pe care le vei culege vor fi unele foarte benefice, 10 de cupe, pentru că învățându-ți lecția și smerindu-te, vei ajunge să te gândești la toată lumea înainte să iei o decizie. Nu vei mai călca pe cadavre, într-un fel sau altul. Aici a fost o chestiune de călcat pe cadavre ca să-mi fie mie bine și Doamne a zis, ajunge, nu mai poți să continui așa. La capătul cărților avem 3 de monede. Ești o persoană plină de talente, ești o persoană plină de voință, după cum am simțit mai devreme când a sărit cartea Forța. Ești o persoană cu resurse interioare extraordinar de mari, doar că tu nu știi să lucrezi în echipă. Și aici 3 de monede, cartea echipei. E momentul să începi să te gândești și la ceilalți, la consecințele pe care le poți lăsa în urma ta, pentru că poate tu aici, comportamentul tău a fost unul umilitor față de alții, nu te-ai gândit la nimeni decât la tine să-ți fie ție bine, pentru că așa credeai tu că e bine să faci lucrurile. Și aici, când ajungem să ne smerim, începem încet, încet să învățăm, să ne gândim la ceilalți, să învățăm să contribuim cu ce avem mai bun în noi, nu cu ce avem rău, nu să-i umilim pe ceilalți. Da? Foarte tare, wow! Dragi berbeci, luna octombrie este foarte puternică și provocatoare pentru toți, pentru că începem cu o eclipsă de soare, cum am zis, pe 2 octombrie în balanță. Balanța se ocupă cu justiția, va fi o lună pentru toți, nu doar pentru berbeci, va fi o lună în care trebuie să echilibrate multe lucruri care nu s-au făcut bine. Da. În tot ce înseamnă relații și din punct de vedere financiar și din punct de vedere social și din punct de vedere amoros. Hai să vedem un mesaj de la acest minunat oracol pentru zona financiară. Foarte tare. Scriitor. Ia uite ce interesant. Ai o carte în interiorul tău, îți spune acest card, care vrea să iasă la lumină. Scoate sau fă-ți timp pentru a scrie. Dragi berbeci, unii dintre voi poate că sunteți, după cum am spus aici, ai foarte multe resurse și foarte multe talente. Poate îți lipsește voința aia care a vrut să sară, da? Cartea Forța, care a sărit la început. Puneți voința în a crea ceva care zace în tine aici. Nu neapărat să scrii o carte sau poezii sau alte scenarii. Dacă ai acest talent de a scrie, dă-i drumul. Puneți voința și scoate din tine acea carte, pentru că există. Dacă nu ai acest dar, indiferent despre ce creație vorbim în interiorul tău, scoate resursele alea. Pentru că 3 de monede poate fi și cartea vocației. Tu știi ce comoară ai în tine și încă nu ai scos-o la suprafață. Mare atenție, dragi mei, căutați-vă comorile adânc ascunse în voi, care vor să iasă la lumină și puneți-le în practică. Wow! Foarte tare, îmi place. Hai să vedem ce se arată pe partea de sănătate. Din punct de vedere al sănătății, voi vorbi foarte superficial, pentru că mi s-a atras atenția luna trecută la anumite zodii că să încerc să nu mai sperii lumea și da, are dreptate lumea, pentru că e posibil pe unii dintre voi să vă, hai să zicem așa, să vă afecteze ceea ce auziți și vom încerca să nu mai speriem pe nimeni. Da. 4 de cupe și aici, foarte interesant.
Wow, judecată așa ești, dragii mei. Se repetă cărțile și turnul. Voi scoate toate cărțile și apoi voi interpreta toată povestiara. 9 de monede, 7 de bâte, cavaler de spade, steaua, lumea și cavaler de monede. Ok. La capătul cărților avem doiul de monede. Ești un pic așa cam... din punct de vedere al sănătății, un dezechilibru există în tine sau, mă rog, în unii dintre voi, dar acest dezechilibru este pentru că tu te-ai uitat unde nu era, îmi vine să spun. Probabil că, da, tu te simțeai așa într-un fel sau altul ciudățel din punct de vedere al sănătății, dar credeai că este ceva și de fapt este altceva. În această lună ți se va revela adevăratul diagnostic, să zicem așa, da? Astăzi, chiar astăzi și am fost și mi-am scos sânge, nu știu dacă se vede aici, ia uite, mi-am făcut niște analize și eu și probabil că ni se va revela, uite că na, suntem toți așa aici, vorbim despre sănătate, ți se va revela adevăratul diagnostic în urma unui anume dezechilibru. Poate că te-ai simțit mai slăbit în ultima perioadă sau ceva de genul. Vorbim aici despre anumite lucruri la care tu trebuie să renunți. E ceva ce îți face rău din punct de vedere al trupului. Poate că, atenție la nervi, sistemul nervos ar putea să fie, că ești foarte, foarte agitat, ești tot timpul pe repede înainte, vrei să faci, nu ai limite, nu cunoști limite și aici este ca și cum tu singur trebuie să te limitezi pentru că ești prea agitat sau te consumi prea mult pe o anumită arie a vieții tale și nu-ți dai seama că îți afectează corpul. Poate că nu mănânci la ore fixe, poate că nu te alimentezi nici măcar cu alimente sănătoase, poate mănânci numai prostii, nu știu, burgeri sau ce știu eu ce mănânci. Atenție mare la acest aspect, da? Pentru că ce vedem aici, dacă sunt anumite consecințe, pentru că, da, într-adevăr, sănătatea se vede un pic așa dezechilibrată, sunt doar pentru că tu nu ai fost atent și atât. Du-te și fă niște analize, de ce nu? Ți se va revela ce se întâmplă, dar începând cu această revelație e momentul, pentru că avem vindecare, da? Dar e momentul să începi să faci lucrurile altfel. E momentul ca încet să te autoeduci în ceea ce privește odihna, în ceea ce privește alimentația, gândurile, nervii, agitația din tine, anxietatea, atenție mare la aceste aspecte, la a face surplus de nu știu, un fel de surmenaj simt aici pentru unii dintre voi, este reeducare din punct de vedere al sănătății. Nu pot să spun altceva. Nu vedem probleme de sănătate care să zică, vai, Doamne, o să, nu știu, alte minuni, cu toate că nici nu vreau să mai spun lucruri de genul ăsta ca să nu sperii pe nimeni, ci pur și simplu este vorba despre, este un punct. Luna octombrie e un punct de revelații, un punct și de la capăt. Noi cicluri trebuie să deschidem în această perioadă. Este o lună nouă, da? Eclipsa din balanță. Trebuie să învățăm să facem lucrurile altfel față de cum le-am făcut până acum. Hai să vedem un mesaj de la acest minunat oracol pentru voi, pentru noi de fapt. Ok, îl luăm pe ăsta. Crede în tine sau, uite, dacă vrei, ești singur în această barcă. Tu ești cel care trebuie să conteze cu el. Tu ești o persoană importantă. Trebuie să ai grijă de tine. Aici ca și cum îngrijește-te de tine dacă vrei. Avem mesajul următor. Analizează tema dependențelor. Wow, atenție pentru cei care, după cum am spus aici, dependența poate fi că ești tu foarte agitat, că vrei să faci 1000 de lucruri dintr-o dată, te enervezi foarte repede, nu ții cont de alții,
Aici e vorba de o frână. Frânează-ți impulsurile astea de a... Da? Dependența poate fi una de a face sau mentală, din punct de vedere mental, anxietate. Renunță la lucrurile care te agită sau îți provoacă stres. Deci, analizează-ți tema dependențelor. Depinzi de ceilalți ca să facă ceea ce tu ar trebui să faci pentru tine, adică tu aștepți ca cineva să vină și să-ți spună trebuie să mănânci sănătos, e ora să te culci sau e ora să te trezești sau, nu știu, fă curat o dată pe săptămână, nu știu, habar n-am. Tu crezi că te simți mai bine dacă vine cineva din exterior să-ți spună sau ar trebui ca tu să le integrezi aceste obiceiuri în mintea ta? Vindecarea este un efort solitar, ne spune acest mesaj. Da? Chiar dacă avem nevoie de sprijin în timpul acestui proces, până la urmă și la coadă, treaba noastră este să ne auto-împuternicim singuri. Da? Deci aici e vorba de dacă vreau să mă vindec, eu trebuie să contribui la vindecarea mea. Nu pot să mai merg în același stil, cu același stil de viață. Obiectivul tău ar trebui să fie să identifici și să modifici metodele care le folosești pentru a descărca pe umerii celorlalți responsabilitățile tale personale. Poate tu spui, păi ce mai mănânci sănătos în ziua de azi? Dacă sunteți în România, mai aveți șanse să mâncați sănătos. La noi pe aici nu prea se mai găsesc alimente cu adevărat sănătoase. Eu în alimentele bio pe care le găsesc la magazin nu am încredere în ele. Nu cred să fie bio. Bio e la de la țăran. Du-te la țăran și cumpără de la el. Dacă ai de unde. Da, cam asta e, dragii mei berbeci. Wow, minunată etalarea. Da, luna octombrie e puternică, tare pentru toți. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.